Salutare tuturor prieteni, sunt Andrei și suntem pe Happy Wheels, un joculeț frumușel de pe internet care eu zic că merită, fără sens, distractiv și în fine, ăștia sunt cam toate. Deci să facem primul nivel cu ăsta, nu, bă, play now, ok. Hai mă, ia să vedem ce face ăsta. Câte FPS-uri am? 16 FPS-uri. Logo quiz Minecraft, quiz mob zombie. Da, era zombie. Skeleton. Da. Corect. Nu. Ok, eu le iau așa la nimereală, deoarece am lag. Dar în fine, opa. Ok, asta l-am făcut. Asta ți de vede? Bike. De ce se chema bike? Doar el știe lalea. Lol, what the fuck? Bike. Asta e bike? Oh, uite așa. Ce pana trebuie să fac aici, mă? Scad jos. Nu, n-ar trebui să fac așa ceva. Bun. Dă-mi rating. Ok, așteptăm puțin să încarce. Ok, în sfârșit, kill JB. Pentru cine nu știe, JB este Justin Bieber. Adică ăsta, nu se știe de ce. Ce trebuie să fac eu aici? Să arunc. Nu, de la capăt. Ar trebui să-l arunc, cred. 1, 2, 3. What the fuck? Da, am puțin lag, dar în fine nu contează. Axram Pro. Hai să facem un Axram Pro. Scuzați dacă vorbesc încet, dar habar n-am de ce, lol. Uite ce era, mă, easy peasy. Easy peasy. Fuck, și era și pe easy. Era și pe easy, bă, și am murit. Stai, mă mutam lag. Lol, trec de toate cu lag. Nice. Atenție, trec de toate cu lag, atenție la Andrei, trece de toate cu lag, what the fuck, am câștigat de toate cu lag, nu se știa cum. Da, stați puțin, pun un pic în pauză că trebuie să fac ceva. Pauză, da, de cât timp de 3 minute fac video ăsta. Ok, ia, stai să vă ok. Load, da, ok, mă trebuie să fie mai bine. Ok, am revenit. T-level, să fac T-level, să fac Sword Throw 8. Sword Throw 8. Deci, tu mori. Lasă-și sabia asta. În fine, hop. Atenție. Un nob. Fiți atenți, nu pot să-l omor. Hopa. Hopa. Boom. Nu știu cum am omorât-o, dar asta e treaba. Ține-te win. Hop. Nu. Nu pot să-l omor pe Steve. Oh, nice. Ok. Hai mai departe. Block of challenge. Block for challenge. Ok, facem block for challenge. Start. Am înțeles. Aha, cred că am înțeles. Ia să vedem. Nu, sari. Mamă, ce mă nervează. Hai mă, restart. Hopa. Hai, fugi. Bă, ești nebun.
Hai mă. Nu pot să trec partea asta și ieși prima parte. What the fuck. Sari. Hai. Bă, dar mereu aceea am lag, ești nebun. Record. Lol. Să-mi dă piciorul. Thanks for play. What the fuck? Ok, uite că am revenit. Bă, ești nebun. Nu mai fac, mă pregăti. Slender de Arrival HD. What the fuck? Slender de Arrival. Știu că ăsta e în 2D, n-ar trebui să fie în 3D, dacă e 3D ești mecher. Asta să fie clar. Ok, hai mă. Mișto. Mișto, destul de mișto. Și acum să-mi apară Slenderul în față și bă... Da, cred că aceea trebuie să fie în pădure. La chestia asta nu prea are sens să fim aici. Bă, ești nebun. Haide. Ok. Skip. Slendiran. Ce crezi că încerc să fac de 2 ore? Dai o turbo. Bă, ești nebun. Turbo vreau mă să-i dai, nu altceva. Și cum fac mă să deschid? Gata, run. Nu trebuie să-mi repeze 2 ori run, spun eu. Fugi! Hai mă. Și paginile? Nu se găsesc pagini, what the fuck. Bună, Slendy, ce mai faci azi? Uite bine, eu pe acasă, lasă-mă în pace. În 5-6 pagi. Am murit. Nu. LOL, poți să continui, what the fuck. Asta mai trebuie pagină, cred. Da, bă, am terminat. Thanks for playing, hey guys, da. Ok. Sau ceva de ajutor, nu pot să mă ridic, ajutor. Da, trebuie să ajung, mă. Ce trickshot am făcut, lol. Nu reușesc să iau acolo. Escape the box. Lol, ușor. Nu, slow, încet. S-ați liniștit, am mers eu încet. Nu vreau să merg încet, dar în fine. Da, mă, tragi, dă numărul de una că 47 în burtă și gata. Bă, mamă, cum merge, bă, ești nebun. Așa. Fugi. Haide. Thanks for page part 2. Yes. Nu, dă încolo. Escape nu era așa de interesant, dar în fine. De 9 minute facem video ăsta. Skypark mă inspiră. Ba, mă, ce bine am luat, ești nebun. Du-te, mă, frate, de aici, te și împușcă-te. Te și împușcă. Ce vrei, mă? Eu oricum am sărit peste el. El mă copiază, dar n-are o pălărie albă ca mea. N-ai o pălărie albă ca mea. Așa. Slow. Ok, acum lasă-mă să cad. Era pe cicătele. Lol. Hai mă, dă-i demaraj, așa, acum dă-i în față. Sari, mă, bă, stari. Așa, câtul. Trebuie să păs câtul. Da, nu înțelegeam. Da,
Haide! I will win! Haide! Hai că o să câștig! Ah! Bă, ești nebun? Este! Piciorul meu a câștigat pe prim. Ok. Ok, băi, acest video... Ok, prieteni, acest video se termină aici. Sper că v-a plăcut. Vreți să vă iei ceva prima să închid video? Scuzați dacă n-am pus video în ultima vreme, dar eram cam ocupat. Și de azi încolo o să merge mai bine. Sau poate cred că am o grămadă de teme și am făcut doar foarte puține. Deci cred că o să fac video. Video o să iese, cred că o dat pe la 4. Pe la 4 jumate 5 și așa. Dar o să vă explic tot într-un vlog când o să fac. Și deci atât era pentru ziua de azi și bye bye!